Toată lumea, sunt Bo și azi o să facem un videoclip de Case Opener. Ați auzit bine, Case Opener. Scuzați-mă că n-am mai făcut Case Opener sau alte videoclipuri, dar n-am putut, sincer să fiu. Telefonul n-am mai vrut să-l filmeze cu mobizen, așa că mi l-am șters și mi l-am tras. A fost un pic cam greu, dar hai să începem. Bun. Văd că mi s-a salvat filmul, nu știu cum, dar hai să vedem. Hai să deschidem Operation Wither Case, ăla nou. Nu mai e așa nou, dar bine. Ar vrea un Boya Knife. Trebuia să arate altfel, dar în fine. Am uitat la alți youtuberi și au primit AK Fuel Injector, da? Sau un Boya Knife. Mamă, ce șmeche. Boya Knife. Fix pe astea care le-am zis eu. Oameni buni, am primit un Deshertical. Tare. Nice. Din prima ceva bun, nu mă așteptam la așa ceva. Mai degrabă un AVP sau ceva mai bun, dacă poate să-mi dea. Un Boya Knife. Da, hai să vedem. Ar fi tare să-mi dea un Boya Knife, mamă. Aș fi fericit că n-am mai văzut în viața mea un Boya Knife. Și era să-mi dea un Elite Build. Fuck you. Cred că Gabe îmi face troll mine, dar nu sunt sigur. Hai să vedem mai departe. Dual Beretta Cartel. Hai să vedem. Dați-mă că am primit un mesaj pe WhatsApp, sper că nu vă deranjat. Dacă a apărut acolo, nu sunt sigur că nu mi-a mai apărut niciodată de-astea pe ecran. StatTrak SSG. Well warm, hai să luăm, e bun. $1, pot să dau și la 3, dar chiar dacă e albastru. Full injector. Fuck you, Gaben, te joci cu mine. N-am mai văzut să bage cineva itemul ăsta, Boya Knife. Nu știu de ce. Uitați, vedeți, nu e nimeni intrat, dar sincer să fiu, n-a mai apărut nimeni. Uitați, data trecută asta era cea mai nouă. Fiți atenți. Deci, un item a fost băgat în cutia nouă. Hai să vă arăt. Era revolver, nu mi l-a dat. Uitați, acest 5.7 doar că a fost schimbat cu altă culoare. Cred că ați văzut și voi. Bun. Poate ne dă ceva aici bun. De-aia deschid. Nu vă supărați că tot de-alea deschid. Garden Bricks. Ăsta îl ia pentru că pot să-l dau la 3 dap și Factory Field Test. Asta a fost un bug. Tare. N-am mai văzut niciodată bug-ul ăsta cu... Ați văzut. Hai să vedem. Aș vrea un Hyper Beast. Știu că l-am luat, dar că l-am pierdut din episoadele anterioare atunci. MP7 Armor Core. Știți ce vreau să deschid acum? Un Hussman Weapon. Poate îmi dă ceva că de dimineață târziu, când m-am trezit eu odată, vreau să filmez, dar nu am putut, că era școală. Știți cum e regula. Dar să vedem, era să-mi pice un vulcan. Și vulcanul e foarte rar de câștigat. Bine, și pe UMP Cayman. Hai să mai vedem cutiile. Nu vreau să fac un videoclip foarte mare pentru că am meditații și nu pot să fac nimica. Dar, asta e. Eu să deschid odată. Mă mir că n-am mai... Fraților, încep să bage update-uri pe CSGO, ați văzut? Era șmecher shotgun-ul ăla. Îl băgam la un 3-dap, luam banii frumoși pe el. Bani frumoși pe el, de fapt. Din nou! Cred că jocul ăsta mă urește, sincer să fiu. Pe voi nu v-ați întrebat tot la fel? Eu cred că da. Cred că o să vă întrebați și voi tot la fel când o să treacă 3000 de cuțite și după aia o să dea
într-un sfârșit. Enervante. And again. And a friend. N-am o voce așa bună, dar asta e. Hai să vedem dacă a mai intrat ceva la un jackpot, că aș vrea să facem un jackpot așa. Hai să mai vedem. Hai să dăm la un A3, da? Mamă, de când am mai intrat pe... Sincer să fiu, eu n-am mai continuat cu videoclipurile și nici n-am mai intrat pe ăsta de mult. I-am mai câștigat niște iteme off-camera, dar de mult. Dar, în fine. Hai să dăm la un A3, da, fraților, pentru că nu mai vreau să stau cu atâtea iteme, pentru că nu trebuie, sincer să fiu. Ăsta îl bag mereu la pariuri și câștig cu el. Mai băgăm. Ăsta desertiv. Să-mi aminti să-l băgăm aici. Da, Factory New. Bun. Bravo, boss. Acum hai să vedem ce armă roșie. Case open-ul. Case open-ul, doar că e A3 de data asta. Hai, mă. Nu am nicio armă mai așa, mai portocalii. Nu mai am, mă. Cred că le-am pierdut pe toate la pariuri. Da. Hai, fraților, nu mai intră nimeni. Hai să intrăm noi totuși, pentru că o să ne rămână itemele saluate. Și asta e bine. Asta e chiar foarte bine. Bun, dăm așa, dăm. Bun. Unii îmi ziceați în comentarii că îmi iau copyright pe ăla. Eu am vorbit, chiar am vorbit cu băiatul acela care a făcut și nu glumesc. E foarte bun băiatul ăla și a zis că poate să mă lase că e prietenul lui, lucrează la o melodie, nu știu acolo, știi, stare dum, se numește Dum. E foarte tare, puteți să intrați pe ea, să vedeți cum e. Și da, nu uitați. Bun. Nu vreau să sponsorizez, dar în fine. Unde era, mă, desertigălul ăla? Așa. Iar unde ăsta e, să vedem cât costă. Nu îl băgăm. Dacă îl pierdem, știți, să mai am unul de ăsta, că ca unele lucruri chiar mi-e milă să le dau, de nu știu ce. Uite-l, ce l-am căutat. 5-7 Case Harden. Hai să-l băgăm. Să băgăm și pe asta. Hai să-l băgăm și pe el. Nu mai pot. 73% șanse. Serios, din nou. Ați văzut ce zice? Again. Așa o să facem și cu seria asta. Văd că am făcut 12 abonați, fraților. A intrat cineva. Un flip knives. Trebuie să-l luăm. Flip knife-ul face totul. Deci aici face totul flip knife-ul. Vedem potul. Cum se bagă băieții. Desert Eagle Coin. Un Frontside Misty. Băieți, dacă îl câștigăm pe ăsta, potul acesta, că nu mai am cuțite de mult timp. Pe P90-ul ăla l-aș vrea să Golden Coil. Sau Desert Eagle Crimson Web. Ăla de acolo. UMP! Fuck you și Caiman și ăla, cum s-o numi, că eu nu știu cum se numește ăla roșu. Să ziceți în comentarii cum se numește, dacă vreți. Royal Paladin. Red Line, o AK-47 Red Line, Man of War. Bă, fiți atenți, fraților. Un tip, am făcut odată un videoclip. Și, bă, a început ăștia, vreau și o să intru. Fuck you, n-am văzut. Bă, ce fraier sunt. Hai să vedem, eu ar vrea să câștige ăsta cu cuțitul, sincer. Nu că are mai multe șanse, dar vreau. Pentru că cuțitul ăla ar fi fraier să-l piardă. Și mi-ar fi și milă de el.
Mama, a câștigat ăsta. Vă dați seama că dacă intram eu, îmi pierdeam itemele și nu era bine. UMP-ul ăla poate iar un UMP. Fuck that, o să intrăm de la 5. M-am luat cu vorbele și știți. Fraților, dacă mai găsiți prieteni de-ai voștri, ziceți-le să aboneze la mine pentru că am 12 abonați. Chiar îmi place chestia asta să o fac. Hai să intrăm și noi. N-am intrat cu nimica? What the fuck? You piece of motherfucker. Punem asta. Hai să ne băgăm repede pentru că o să pierdem potul ăsta și n-ar vrea să pierd. Am făcut și de 10 minute episodul ăsta. Și nu vreau să pierd potul ăsta. Să mă mândresc și eu cu voi. Deci, hai să vedem. Bun, nu mă supăr dacă am pierdut, o să pierd itemele astea. 50%. Pentru că nu contează itemele astea. Pentru mine, pariurile mă depășesc numeric. Mamă, 34%. Mamă, dacă aș câștiga potul ăsta. Nu că ar fi unul mare, dar ar fi șmecher să-l câștigăm. Dați, are potul. Băieții au foarte puține iteme bune. Dar în fine, UMP-urile alea ar vrea să le câștig, mamă. Mama, a câștigat ăsta. Bun, fraților, eu am fost Bobo. Bun, ne revedem cu un alt episod. Astăzi, poate mâine. Eu am fost Bobo, ne revedem cu un alt episod.